Salutare și bine v-am găsit la un episod de acest canal. Astăzi jucăm PUBG Mobile și evident că nu știu să joc. Ok. Vedeți ce skin-uri am, bă. Dăm start și noi să vedem ce putem să facem. Dacă facem, îi facem, dacă nu, ataete. Asta-i. Vreau și-o skin-ul ăsta. Nu uitați să lăsați și un like și un subscribe sau cum vă apare vouă, abonare. Să facem și noi o grămadă de abonați și cu mai mult entuziasm. Bun, hai să intrăm și noi în meciul ăsta că mor. De dimineață filmez episodul și așa că îmi este foarte puțin somn. Ia, asta e numai. Bă, nu se rușine, mă. Ia. Bă, stați la distanță, mă, că e COVID-19. Așa, hai la distanță. Sper să facem poză de thumbnail. Aici așa, dar... Wow, ce plângi, bă, să plângeam, bă, ce skin are. Ok, une sărim. Ok, că nu putem. Numai dacă se... Nu, sărim în baza militară. Nu, mergem în militar. Ok, nu știu dacă am pronunțat-o corect, dar... Le-am închis șonorul. Să nu mai vorbească. Poate să putem să dăm cu puțin troll astăzi. Să vedem dacă pot să fac chestia asta. Nu, sărim direct aici la spital. Merg la spital, bă. Ok, ne despartem în drum de acolo și stăm aici. Nu știu de ce am decis să sar aici așa, dar... Asta e. Acest episod va fi foarte scurt, dăm numai un meci să vedem cum va evolua această chestie. Așa că dacă o să fie bine, atunci o să mai facem episoade de PUBG Mobile. Ia, am văzut o caschetă aici. Caschetă și pistol, bă. E, pistol. Bine, shotgun. Este puțin lag pe PUBG. Acum. De obicei. Aproape 2 giga. Dacă vreți să-l încercați și voi. Și am revenit. Oh my god. Ok. Am găsit și eu ceva arme pe aici, așa. Acum. Stați, mă, așa că am crezut că nu am... Am crezut eu că nu am de da, văd că tot am. Ceva scope și pistolul ăsta era din PUBG pe 92. Ok. Opa, opa. Wow! Mamă, deci m-a speriat puțin de el, dar... Locul 84. What? Revenim imediat. Și am revenit. Asta este... Am pierdut... Ți-am zis? Nu. Bun. Perfect. Vreau la un duo. Bun, hai. Avem toate hărțile de pe joc. Așa că haideți să continuăm. Nu vine să cred cum am murit acolo. Bă.
Și vreau să vă mai zic ceva, Booster este cea mai nouă platformă de gaming din România. Dacă vreți să o încercați și voi, o să vă las un link în descriere. Vă puteți juca cele mai șmechere jocuri de pe calculatorul vostru foarte slab, dacă l-aveți slab. Puteți să vă jucați de pe acela, numai că voi vă jucați pe calculatoarele lor, numai cu mouse-ul și tastatura dumneavoastră. Ok, ce faci acolo? Ia că dăm salut. Bă, de ce fugi, mă? Așa mai bine. Ok. Practic, unde sărim. Eu cred că o să sărim în... Sau nu sărim în... Nu sărim în baza militară, nu. Nu. Nu zic că sărim în baza. Dacă sărim în baza militară, te rog, nu în baza militară. Nu. El vrea să sărim la boss, mă. Să mergem să batem direct bossul. Dar nu batem niciun boss, mă. Vreau să mergem chiar aici. Un poc. Dacă o să ajungem, dacă nu, asta este. Apropo, scrieți în comentarii, voi aveți acest joc sau ați mers vreodată cu avionul? Adică nu un joc, zic așa, în general, adică să fi plecat în altă țară cu avionul. Dacă ați mers vreodată, dacă nu, asta este. Eu am fost, m-a fost puțin frică, dar totuși am mers. Eu am fost și cu vaporul, am mers puțin cu avionul, după aceea cu vaporul. Puțin cu vaporul. O zi am mers cu vaporul, serios de nu. Voi ați mers, da sau nu, în comentarii, dacă vreți. Bun, și haideți că am revenit, n-am găsit ceva arme, dar asta este. Trebuie să n-am găsit ceva arme, bă. Dar nu găsesc nicăieri arme, bă. Ok, o tras ceva. Cred că o tras cu echipierul meu. Sunt la 2. Trebuie să fi ceva chestii mai bune deja. Dar tot armă nu. Oricum. Bă, ia că 2 arme. Bun. Avem Uzi. Sau cum merge ăsta. Încântat care Uzi, mă. Merge cu el în mână. Că n-are ce. Să merge în Uzi la el. Pistol. Mam. Opa, plec. Avem și noi ceva arme. Opa. Dar nu. Ce să leagă? Bun, haideți că am găsit un UMP. Așa cum este arma. Mergem sus la coechiper. Pierd. Bun, haideți să mergem mai departe. Ok. Ia stai așa.
Ok, 7 gloanțe la fi. Am 175 de gloanțe la pistolul. Mai multe gloanțe decât la... Ok. Nimic. A fost măcar 100%. Trage de undeva, trage de undeva. Oricum este dead. Oh my god. Ăla nu vine să mă ajute, what? Ok, l-am omorât. Am murit amândoi, asta este, n-am reușit să facem win astăzi. O să vă încerc să facem altă dată. Dăm un friends. Să vedem dacă vrea să ne accepte. Așa că noi ne vedem data viitoare. Eu am fost Alex. Dacă vreți să mai facem episoade, nu uitați să dați like. Și să vă abonați la acest canal. Să facem o comunitate sau chiar o familie. Vă pup și salut!